Salut, bă, fraților, și bine v-am găsit la al doilea episod de pe acest canal. Mă scuzați că m-am postat acum 2 săptămâni. N-am mai postat de 2 săptămâni. Și am fost foarte ocupat. Bă, dar de ce sunt toate full? De ce sunt toate full? Pe bune? Bă, dacă nu merge nici ăsta, mă joc leș. Bă, ești nebun. Așa, da, domnul, să-i intrăm. Pe bune, am mai dat de unul pe care îl chema TikTok, meciul trecut. Și, na. Hai că, începem ăla acum. Ia și ce picăm? Crewmate. Zic că e roșu. Gata. E roșu. What? Are hack și urăsc acest joc. Among Us. Un joc unde dai rage. Hai că dau start când o să înceapă runda, bă. Haideți, mă, că ne bagă și pe noi meci. Impostor. N-ai cum să pici impostor pe Among Us. Ați văzut, băi, cum se face cardul? Ia cam task în medbay. Ne uităm puțin pe camere. Când ai și roz acolo, bă? Ia să ne uităm puțin pe admin. Bă, chiar cred. Chiar cred că e server, pentru că eu m-am uitat pe camere și Gen Rose nu ieșise din medbay. Și când m-am uitat, ieșise direct din cafeteria. Deci cred că... Bă, e mov. E mov. E mov, bă. Că m-a votat pe mine. Este. Sper că nu i-a nori prea tare. Sper. Opa. Ia. Ia. Mai că veni de aici. Ok, în regulă tot. What? Cred că e blue. Sau negru.
m-a votat pe mine albastru. Ia să vedem, da, sunt șansa să fie și asta, dacă nu este... Ia. E bine, am câștigat. GG. Haideți, băieți. Am intrat. Și ce are toată lumea de-și pune numele TikTok? Pe bune acum. Ce are toată lumea cu TikTok? Vrea să facem chestia nouă. Haideți cu startă, băjechi. Se pare că suntem impostori. Eu am crezut că am filmarea pornită și am vrut să pornesc. Ia facem niște fake task-uri deja. Mă duc în cons. Hai, pleacă. Plecați, bă. Bă, sper că nu m-a văzut pe camere. Sper. Nu m-a văzut, e easy. Ăștia se ceartă, bă. Ăștia îl votează pe Pink. Nu am apucat să votez. Că votam pe roșu și scoteam afară. Aia. Cum ar spune un youtuber, nu dau nume. Nu mergi mai prost. Mă duc în cont. Să dau task. Bun. Dau mare fake task aici, ești nebun. Bun. Merg să dau upload-ul. Băi, ești nebun. Dă luminile. Să te rog că nu-i nimeni aici. Am murit. Bun. Mă uit pe camere frumos. Și Black. Nu aici. Nu contează că nu avem task. Mă.
Cine e White? What? Hai să votăm pe alb. Eu mă votez singur. Ram, param, param, pam, pam. Pam, pam, pam. Asta și încă unul și închei acest episod. Pentru că nu știu cât mai durează și probabil săptămâna viitoare, sâmbătă sau duminică, depinde când am timp, o să fac și un live. Reactor băieții mei. Uite! A dispărut copilul. Easy win, easy win, easy win. Am oprit din greșeală și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Pa, bă!